Fă, lup, fă. Ții minte și tinerețe frumoasă am avut noi? Tocmai ne se încălzește inima când ne aduc aminte. Dai, Colea, frumoasă tinereță. Unde s-au mai dus zilele și ele, of? Dar ții minte ziua anunții noastre? Și de ghine mai fost, la noaptea anunții. Ții minte și bătaia ai mâncat că te-am prins că nu erai fată mare? Țin minte, Colea, țin minte, proastă mai eram. De știem eu de tine, nu mă mai dușem prin Buruieni, nici cu Vanea, nici cu Borea, nici cu Jora, Petea ori Valera. Nici nu mă mai uitam eu la Grișa, Stiopa, Volodea ori la Timoșa. Da, fă, mare curvă ai mai fost. O plăcere pentru pumnul meu. Dar ții minte și bătaia mâncat de Paștele Blajinilor în 71? Atunci când am uitat să pun șepul la poloboc și s-o scurs tăginul? Atunci. Bună bătaie, cu tșoarele. Este bătaie tare mi-mai plăceau nii. Mai ales cu cerzofile și ele care ți le-ai adus de la Sevastopol, când îi trage eu și bot în pânci, să-i șibge până în jura schinării. Și însărie borșul pe nas, ca din șlang. Știai tu și fășei, îmi dezbăteau leac Maira și după asta nu mai durea așa tare când trăgeam vreo 10 pahare de crepleac. Dacă s-a născut Valiușa, ții minte cât bătaia mânca copilul și ăla? Da, țin minte. Nici atunci chiar îmi părea nu știu cum rău. Îl băteai numai pe dânsul, dar în mine nu mai dădeai. Fă, lup, dar parcă ai mai fost groasă de vreo 3 ori. N-ai mai născut nică? Am mai fătat eu de vreo 2-3 ori, dar i-am aruncat în toalet. Nici nu erau atâi măcar. Ghine ai făcut. Dar trebuia să-mi zici așa măcar să mănânci și tu vreo bătaie 2. Colea, nu știu cum să zic. Dar eu nu ziceam că să nu te mai obosesc degeaba. Că de-am de la atâta bătaie, tot trupul meu era un mozol mare și nu mai simțeam nică. Măcar dacă luai și tu vreun par ceva, ori vreo piatră, ori un lom, ori o motirovcă ceva. Că eu m-am întărit așa, dar puterile tale le-o slăgit. Nu se mai lice, mai ales că eram și gre. Chiar și mă uit la tine, n-ai mai ridicat mâna la mine de vreo 3 săptămâni. Și nu cumva nu ți-am ieșit din cuvânt, ori nu te-am făcut în tot felul, nu te-am băgicurit de ajuns? Ce-i pățit? Nu mai ai nervul de pe vremuri? Animală bețăvană și ești. Ia-ți de văd, jită bătrână, mai poți ceva? Că la pat știu că te fleași ca e de mot, dar măcar pumnul să mai întărești? Șorul să mai ridică, impotentul dracului. Taci, fac timp foi. Mă foi, numai vorba de tine. Învață de la Vania de peste drum. Așa și mă călărește și de par mă trage cum trebuie. Și când îmi dă câte un pumn întregi toată viața pe fața ochiului, ca un fulger. Dar tu, uite la tine, ghiul bătrân. Și-azi mai ca asta pătată de borș și te crezi mare cu coș. Numai că asta și penele de tine. Taci, fă, lup, nu mai enerva, că te dau cu capul de păreți. Mă dă cu capul de părete. Numai vorba de tine, animală. Mai vine tală și mănâncă și pregătește-ți puterile pentru mâine. Că de demnișoară vreau să-ți mai spun vreo 2-3 istorii. Să știi cu cine ți-a mai pus coarne și cum te-a mai vorbit pe la schinare cu femeile din sat. Să știi și mai grăiesc și drujii tăi despre tine când să-mi bată. Hai, capă și viață să nu te nești, animal.